Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Prietena noastră, Mihaela Bilic, ne transmite care e cea mai simplă și eficientă rețetă de slăbit. Iar, păi, n-am. Îmi place că doamna mai da vreo 18. N-are liniște, practic. Și odată la 2-3 săptămâni găsește... Cea mai... Face câte o inovație. Băi, știi cum sunt rețetele astea de slăbit? Cum sunt mopurile alea la teleshopping. Exact. Știi? Pare un mop. Cel mai tare mop ever. N-a mai fost până. Da, și după aia, deci dau cu alb-negru și cu X-uri de alea roșii așa, mopul anterior, pe care îl promovau până în urmă cu 3 luni cel mai tare, ăla gata, nu mai este. Uitați o mizerie, tot. De fapt. Fii atent, să vă spun ce făcea ăla. Da. Lăsa dâre, era nenorocire să mă lăvea câinele. În schimb, ăsta, așa și cu rețetele de slăbit, dar iată, zice doamna Bilic, apă cât în cape în timpul mesei. E. Deci bei apă, zice, dacă e băută în timpul mesei, apă, adică... Seamă puțin, că eu în copilărie, părinții mei îmi spuneau că la masă nu se bea apă, se mănâncă. Faci... Apă după, la final. Că faci broaște în burtă. Că faci broaște în burtă. Expresii pentru asta. Păi da, că pe vremea aceea efortul era să mâncăm. Păi ceva. Și acum vine doamna Bilic și spune apă cât în cape. Da. Bine că nu spune numai apă. Poți să fie și numai apă. Problema e că apa, numai apă, ea trece prin stomac foarte repede. Se absorbe în câteva minute, a terminat, știi? Dar dacă bei apă în timp ce mănânci, se face, cum explică și da. Ea, dacă mănânci și pâine... O ciorbă mare așa, da? Și umflă. Ai senzație de sațietate. Da. Curios că nu merge cu bere. Adică, de exemplu, la mine, dacă mănânc mici, beau o bere. Da. Mamă, și o bere mai cere mici. Micii cer bere. Și intru în cerc de ăsta vicios, dar după aceea nu mă mai pot mișca. E da, și e ca și cum ai fi mâncat mici cu pâine și cu apă. Da. Da. Asta nu mănâncă, știi? Zaf, să vă spun, fiți atenți. Deci e ceva, este oroare. Eu cred că Zaf este extraterestru ascuns. De ce, mă, ce-am nu făcut? Se poate, e ceva mutant, n-are cum. Deci l-am prins, în sfârșit. Știi că pentru orice, în toate filmele, extraterestru are un moment în care se dă în fapt. Da, se dă de gol cumva. S-a dat și Zaf în fapt, am fost zilele trecute la mici și ăsta, Zaf, nu mănâncă pâine la mici. Da. Nu poți, cum nu mănânci pâine la mici, nu ești om. M-am obișnuit așa de la o cură de slăbire și îmi plac micii doar cu muștar. Nu, a avut un accident. Muștarul trebuie să fie bun. Odată, da, cu te-ai curentat? Ce-ai făcut? S-a nu, dar îmi plac ceva? Acum, îmi plac fără pâine. Cum, mă, fără pâine? Mici fără pâine. Hai de capul meu. Mai există cineva care mănâncă mici fără pâine? Și ideea, că, ideea e că poți să mănânci 7 în loc de 5. Știi? Dacă mănânci fără pâine. Și am mâncat și eu fără pâine când am fost la regim, dar nu e... Este super nasol. E trist, adică... Nu există. Da. Da. Merg bine cu bere. Și cu apă, da. Auzi, da, cu berea e bună la cura de slăbire, că e tot lichid până ziceam, la urmă. Că nu e treabă cu berea, că la mine berea face sete de poftă de mici și mici îmi fac sete de bere, cum ar veni. Deci, dacă mai e cineva în secta asta în care mănâncă mici fără pâine, am vrea să știm, ca să vă notăm pe toți, dați mesaje la 0728-3132 pe WhatsApp. Micii fără pâine, îs super. Îs unde super? Îs super, spune Ștefan. Îs super la ce, mă, extraterestrule? N-are cum să fie. Și eu tot fără pâine mănânc micii. Vai de capul. Și tot pe principiu 7 în loc de 5. Dar nu dacă aveți intoleranță la gluten, sau nu, dacă fără sunteți niciun. La regim sau aveți alt, uite, tip de necaz. Uite, sunt foarte buni. De bună voie... Eu mănânc mici fără pâine. Da. Îmi place totul gol. Noi vorbim aici de pâine, nu știu ce, mă întreabă prietenul Andrei, dar cât de des mergeți voi la mici? Păi, am vrea să mergem mai des, dar este traficul foarte nasol. Uite, domnule, lasă, uitați ce a spus doamna Bilic. De la 120 de kilograme la 85 am ajuns cu mici fără pâine. Numai cu mici. Păi, dar tu, da, stați așa. Păi mă duc eu la Adi și mă apuc de regimul ăsta imediat. Dar tu ai început, Zaf, tu ai început regimul ăla cu șaurma? Da, în fiecare săptămână începe câte un regim. Lunea sunt la regim în fiecare săptămână. Deci trebuie să o rugăm pe Mihaela să facă un studiu și pentru să Zaf. Să facă studiu pentru acest regim pe care îl propune Zaf. Zaf, noi am calculat săptămâna trecută aici câte calorii are o șaurma. Și da, și fiecare a ajuns la concluzia lui. Ar fi cam 1500 de calorii o șaurma. Depinde de șaurma. Băi, una... Grosomodo. Grosomodo, maso menos, 1500. Hai, 1800. Aia mică are 1500. Aia bebeluși n-are. Și Zaf a hotărât că el face regim cu șaorma. Practic mănâncă numai dacă o șaorma. Dacă o dată pe zi. 1500 de calorii. Nu, e și sănătos, în afară de maioneză și ketchup. El a avut să o înceapă și au venit cu tortul ăla. Da, și acolo m-a stricat. Ce a venit cu tortul. Cu tortul. Misha Miller. Misha Miller a venit Misha cu tortul Miller, și da. I-a stricat planul, că el plecase, era în drum spre șaormerie. L-a derutat total. Da, uite, niciodată cu pâine. Sunt foarte mulți cei care... Bravo! Bine. Am mai avut o discuție... Puteți să facem un partid. Cineva îi mănâncă cu mămăligă. Numai departe de ieri am avut un colocviu la terasa acolo în obor.
Și se vorbea despre vechiul obicei de a mânca mici cu sare. Aole. A fost o dezbatere întreagă, dacă pe vremuri nu se mâncau cu muștar, se mâncau cu sare. Păi eu am destul experiență în privința asta, n-am auzit în viața mea de crede-mă că acolo au participat niște cetățeni care au trecut prin viață. Unii dintre cetățenii aia apar trecuți prin viață și uitați, adică... Și vreo doi susțineau cu tărie că au fost vremuri când micul se mânca cu sare nu, și deci, pâine. Dar acolo e niște personaje de roman. Acolo, da, e nenorocire. Nu trebuie neapărat să te bazezi, dar ficțiunile pe care le spun ei pot fi foarte convingătoare. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.